Cum vă numiți? Călin Costea, De unde sunteți? de la Slobozia Bradului, Pocșan. De ce ați venit aici? Poftim? De ce ați venit aici? Am venit să vând, domnule, ce să fac? De ce? Păi de unde să mă duc? Mă duc cu arunc. Știți că este loc neautorizat aici? Da, plecăm, domnule, n-avem voie, plecăm. Ați mai fost sancționat? Acum mi-a dat amendă, colegii dumneavoastră. La ce oră? La 8. 8 jumătate. Galați să vindeți struguri? Da, Aveți acte de soțire a mărfii, licență? avem și Licență pentru vânzare pe domeniu? Pentru mașini nu, avem. Da? Cântar omologat aveți? Nu aveți, Am nu? cântare electronic de picioare, șef. Deci Da, actele nu le aveți în regulă, nu? Actele, da. Ce? Spune-mi. Acte la marfă am, Și în afară de asta? la mașină am, Așa? la cântar n-am. La cântar nu ai, nu? Și licență de vânzare a mărfii? Ai? N-am. De unde trebuia să o iei? Trebuie să mă duc să finanță. Trebuia să umbli, nu? Da, șef. Primul curs, n-am știut șeful care e problemă. Unde ați fost găsiți? Unde ai fost găsit tu și ceilalți prieteni ai tăi? Unde ai fost găsit de către echipajul de intervenție rapidă din cadrul Poliției Locale Galați? Piața centrală. Piața Mare Galați, da? Știai că nu ai voie să vinzi? Șeful, nu, prima cursă e asta. Nu știam, că dacă știam nu vineam. Nu știai, nu? Nu. De unde aveți struguri? La bunica. De la bunica dumneavoastră? Da, Știți că nu aveți voie să-i comercializați aici? da, știu. Aici nu este loc special amenajat. După cum se vede, nu aveți nici prețuri, da? Nici afișate datele de identificare ale agentului economic. Cântarul nu este omologat, nu este verificat. Ați mai fost aici la Galați? Nu. Sunteți sigur? Sigur, șef. Ce cantitate de struguri aveți? 1000 de kilograme. 1000 de kilograme aveți în asta? Am mai dat. Ați mai comercializat, da? De unde aveți struguri? De la bunica. De la bunica dumneavoastră din curte? Da. Știți că nu aveți voie să-i comercializați pe stradă, Să ne ducem, domnule drag? în piețe sau în locuri special amenajate. Am înțeles să trăiesc, deci prima zi unde am venit aici și n-am știut care e treaba. N-ați știut că nu aveți voie N-am aici. știut, domnule. Dacă știam, nu veneam. În afară de atestatul ăsta de producător, mai aveți alte documente? Nu mai aveți, nu? Ați mai fost depistat comercializând struguri în parcări, pe străzi? Da, Când? azi, dimineața. La cameră, la colegul. Deci știți că nu aveți voie să comercializați domnule, dar uite, în plecăm, alte locuri decât cele special amenajate și totuși nu vă opriți. Plecăm, domnule, nu mai stăm pe aici. Sunteți persoană fizică, dar marfa o aveți cumpărată? De unde? E al unchiul, șeful, eu lucrez cu... Deci nu sunteți producător. Cântarul este verificat, este omologat? Vă rog să-mi arătați omologarea și verificarea metrologică a cântarului. La unchiul, domnule. A, deci nu aveți la dumneavoastră.